de pe canal, care va fi tot cu World of Tanks și îl voi face împreună cu prietenul meu, Vlad și Alex, care doar vorbim. Eu doar sunt pe confă. Eu sunt like a bitches. Bă, Eu mă joc FIFA. Da, pe mine mă trolează TPS-urile. Hai, pisica mea. Prea mulți în zona asta. eu am 16 metri. Da, de exemplu, nu se gândește la vară. Da, pe când nici... Din câte am auzit, le-a picat AR-10. Da. Și Vlad mai are 400 și ceva de bănuți. 461. Great skill. Tu nu great skill cu mine, da? Hai. Și Alex joacă FIFA. Dacă mă întrebați ce joacă el. Sper să câștig vreo 20. Mai spus o dată, nu contează. Nu! Ronaldo, Ronaldo, Să Ronaldo, câștig 20.000 Ronaldo, în Ronaldo. meciul ăsta. Ar fi Oh, Casillas! Și am uitat să zic, mai este un tank. Alex, care îl ai tu. Bootshot-ul. Nu întrebați de ce bootshot-ul IS-3-ul e distrus de bootshot. I-a dat un shot kill într-un... și-a luat de 57 heavy din cu heu. Da, trage artileria după mine și sunt 4. Și eu am chestia unul din prost pe un care n-a vrut și l-au ridicat. Dau înapoi, pentru că eu azi... Stai, de 57. Lagul vieții, de ce mă atacă numai pe mine? Pentru că Am filmez dat la 20. pochinele într-un T57 heavy, 333 damage. Aoleu! Straca mea grafică. Mă urăște. 110, 110. N-am făcut nimic. Dar m-am uitat. 110. Hai că pot să-i Nu, dau am așa. dat prea încet. Bravo. Dau penetre blinda. L-am distrus. M-am riscat pentru 26 damage, dar hai lasă. Nu contează. De 57 heavy. I-am dat din gânturelă. Că acolo puteam să-i pun ținta. Mă refer la tracing target. Mi-am văzut moartea cu ochii. Bine, Casillas. Și un 100 este. IS7. Bă, Vlad, vezi că îi dai copyright lui George. L-am penetrat. Hai, diga, dai. Am dat din Ce deștept, stătea cu curul la mine. Nu ne-am X50 100 reject. Ferdi. Oare pot să penetrez la 1100? Nope. Nu poți? I-am prins la laterală, îți vine să crezi? Am ce? Mi-a dat ding! Hai că am făcut 2 kill-uri. Ce mă? Hai, frate. Hai că se poate meciul ăsta. Mi-a dat și un STA1 din. După mine nu a tras nimeni. Am făcut mult damage în meciul ăsta. Save hands. Pentru un meci de Tier 10 m-am descurcat ca lumea. Da. 5 proiecte. Zero damage, probabil. Am făcut mai mult de 303. Au, mai am 5 proiectile. I'm fucked up. Mai am 5 proiectile, acum am observat. De ce mereu mă bazez pe echipe? Nu știu. Nu te mai baza pe echipe, că nu se descurcă. Niciun caz. Mai 70. 70? Bă, eu încerc să vin să te ajut, da. Dacă e 100 ăla, nu mai contează. Au! În emo, fix în emo îmi trage centură Action X-ul ăla. Ce a spus Vlad? Ajutor echipă, dacă mă ajutați, sunteți cei mai... Nu, FPS-uri! Nu mai contează, am murit. Mai contează, nu mai bazez pe echipă. Mi-a dat 100 ding din nou.
Hai, că mai sunt două tancuri. Verdiul ăla, am pus odată tracing target, dar nu am putut să trag. Bă, e ceva normal. Știu. Am făcut amândoi 2 kill-uri. Oricum că mă așteptam ca greu să-i dai tu cu penetreu. Și eu chiar mă așteptam cu foarte mare greu să fac damage în meciul ăsta. E tank, e match de tier 10. Dar ce deștept e un IS-7 să stea cu fundul la mine. Crede că are 1000 blindaj acolo. Are. Are. Minus. În minus. L-am penetrat chiar și în o leacă înclinătură pe acolo, pe undeva. Păi da, Vlade, nu se interesează de tine, că ești tier 7. Las că unii s-a interesat unul de nou odată în Brăduț a tras cu proiectile premium. Și a bătut joc de el. Da, mi-a dat fix în emo, fix în emo. I-a dat cu hitul penetreu în Nemus. Centurion Action X-ul. Asta nu cred că a tras cu ce s-a făcut. Oricum a pe cerurile și proiectile obișnuite. Eu nu mai avansez, nu mai are rost, că până ajunge să termină meciul. Știu. Așa că acest videoclip a ajuns la sfârșit. Cam în genul ăsta suntem. Și dacă v-a plăcut și vreți să mai filmăm cu Vlăduț și cu Alex în confă, lăsați un like și un subscribe. Bye bye!